Bună ziua tuturor! Vă arăt puișorii de prepeliță care se luptă să iasă, să înceapă să se miște, să-și caute pozițiile corecte de se mișcă. Cât un pic am început să-și dea drumul. Înaintea lor au mai ieșit vreo 23, care i-am pus aici în această cutiuță cu becul infraroșu. Le-am mai pus ceai de mentă, le prinde foarte bine în prima zi. Niște rumeguși pe jos și mâncarea lor specială care se dă în primele zile. V-am dat acest videoclip, poate sunt foarte mulți interesați, așa cum eram și eu la început, ca să mă încurajez că puii de prepelițe sunt foarte rezistenți, nu trebuie să vaccinați, nu sunt sensibili, ca și puii de turcan, care m-am luptat să îi fac să supraviețuiască și foarte greu am reușit, după ce au murit o parte din ei am reușit să mă descurc, să supraviețuiască ceilalți. Dar acești pui de prepeliță cresc foarte repede, ajung în 45 de zile la maturitatea de a face ouă. Eu am deja 50 de prepelițe și m-am mai mulțit pentru că am comenzi de ouă. Cine dorește să-mi dea un comentariu sau dorește ouă de proaspete de prepeliță, poate să-mi dea scris